Slăvit să fie Domnul! Mă bucur să fiu în casa Domnului, mă bucur să fiu la slujire, pot să spun, cu tinerii. Mă bucur când tinerii slujesc și știu că tinerilor și celor care slujesc ar fi mult mai simplu să nu slujească. Dacă îi spui un tânăr, dacă îl întrebi dacă vrea să dea un îndemn sau dacă se pregătește să dea un îndemn, cel mai simplu ar fi să spună da, nu pot sau nu reușesc sau nu dintr-o dată, dar eu apreciez pe cei care slujesc, apreciez foarte mult pentru că știu că nu este simplu, știu că trebuie de multe ori să te pregătești, de multe ori trebuie să te gândești la cei din biserică și aș vrea să încurajez pe tinerii care slujesc și chiar pe toți cei care slujesc și că fac o lucrare bună, că dacă n-ar fi ei, nu ar fi biserica, am putea spune, și Dumnezeu să-i binecuvinteze, să-i întărească pe fiecare. Dumnezeu să întărească pe Sebi, pe Dani și toți tinerii care au făcut o treabă bună în seara aceasta, care au cântat. Aș vrea să citim din Cuvântul lui Dumnezeu, din care voi vorbi din seara aceasta, din Matei, capitolul 13, de la versetul 24, Cuvântul lui Dumnezeu spune așa. Matei, capitolul 13, versetul 24. Iisus le-a pus înainte o altă pildă și le-a zis: Împărăția cerurilor se aseamănă cu un om care a semănat o sămânță bună în țarina lui. Dar pe când dormeau oamenii, a venit vrășmașul lui, a semănat neghină între grâu și a plecat. Când au răsărit firele de grâu și au făcut rod, a ieșit la iveală și neghină. Robii stăpânului casei au venit și au zis: Doamne, n-ai semănat sămânță bună în țarina ta? De unde are dar neghină? El le-a răspuns: Un vrăjmaș a făcut lucrul acesta. Și robii au zis: Vrei dar să mergem să o smulgem? Nu, le-a zis el, ca nu cumva smulgând neghina să smulgeți și greul împreună cu ea. Lăsați-le să crească amândouă împreună până la seceriș. Și la vremea secerișului voi spune secerătorilor: Smulgeți întâi neghina și legați-o în snopi ca să o ardem, iar grâul strângeți-l în grânarul meu. Aș vrea să mai citesc și de la versetul 36 până la 42 și versetul Domnului și cuvântul Domnului spune așa. Atunci Iisus a dat drumul roadelor și a intrat în casă. Ucenicii lui s-au apropiat de el și i-au zis: Tălcuiește-ne pilda cu neghina din țarină. El i-a răspuns: Cel ce seamănă sămânța bună este Fiul omului. Țarina este lumea. Sămânța bună sunt fiii împărăției. Neghina sunt fiii celui rău. Vrăjmașul care a semănat-o este diavolul. Secerișul este sfârșitul veacului. Secerătorii sunt îngerii. Deci cum se smulge neghina și se arde în foc, așa va fi și la sfârșitul veacului. Fiul omului va trimite pe îngerii săi și ei vor smulge din împărăția lui toate lucrurile care sunt pricină de păcătuire și pe cei ce săvârșesc fără de legea. Și vor arunca în cuptorul aprins. Acolo va fi plânsul și scrâșnirea dinților. Atunci, cei neprihăniți vor străluci ca soarele în împărăția Tatălui lor. Cine are urechi de auzit să audă. Amin. Domnul Iisus, vedem aici că stă în fața poporului și spune această pildă și oamenii pleacă acasă. Poate majoritatea dintre ei n-au înțeles nimica, dar nici nu erau curioși poate să înțeleagă mai mult, poate s-au complăcut în starea lor și au plecat acasă. Și vedem în versetul 36 că ucenicii vin la el și cer explicații. Doamne, dar stai un pic, ne-ai spus aceste lucruri, am înțeles noi ceva, dar am vrea să ne dai un pic de detalii, pentru că nu înțelegem lucrul acesta. Și cred că de multe ori se întâmplă și cu noi. Mă gândesc că venim, acum nu vreau să compar ceea ce a făcut Domnul Iisus, dar de multe ori venim în casa lui Dumnezeu, poate ascultăm cuvântul lui Dumnezeu, așa, într-un mod oficial, cum se vorbește de aici din casa lui Dumnezeu, citim câteva versete și înțelegem noi sau nu înțelegem și apoi mergem acasă liniștiți. Dar
aflăm mult mai multe despre Cuvântul lui Dumnezeu și despre ceea ce vrea El să ne vorbească dacă facem la fel cum au făcut ucenicii, dacă ne apropiem de Domnul Iisus și căutăm să înțelegem. Doamne, dar Tu ce ai vrut să ne spui? Acolo spune că au mers că ei s-au retras împreună cu ucenicii în casa noastră, în cămăruța noastră sau unde avem noi, poate în gândul nostru, dacă nu avem nici undeva un loc unde să ne apropiem de Dumnezeu, să-i spunem, Doamne, dar Tu ce ai vrut să ne vorbești prin seara aceasta? Sau ce ai vrut să ne spui prin cuvântul Tău? Și cred că dacă facem așa, vom înțelege mult mai mult cuvântul lui Dumnezeu și Dumnezeu ne va vorbi mult mai mult nouă fiecăruia personal. Vedem, începe Domnul Iisus pilda aceasta și ne spune pilda aceasta ca un semnal de alarmă, că ziua secerișului se apropie și Domnul Iisus, în dragostea Lui, ne arată calea, am putea spune, El ne arăta calea și ne arată totodată și acum, pe zi ce trece, El totdeauna ne arată calea Lui, dar vedem aici că și vrăjmașul a intervenit și el a strecurat, un fel să spunem, calea lui a strecurat în mijlocul nostru, în mijlocul ogorului. Și căutam pe internet să văd ce înseamnă neghină, că știam așa în mare ce înseamnă neghină și mă gândeam că neghina nu face rod deloc, am zis că greul face rod, este vorba despre greu și despre neghină și văd aici că și, căutând pe internet, am văzut că și neghina face un rod, doar că neghina face un rod care, putem spune, nu este bun. Domnul Iisus aduce aici, în această pildă, aduce în fața noastră, este vorba despre grâul care face rod bun și neghina care, putem spune, strică rodul sau duce un rod rău. Vedem aici în tâlcuirea pildei, că Dumnezeu ne spune așa de frumos, ne explică că Domnul Iisus este Cel care a semănat sămânța bună. Sămânța bună spune că sunt Fiul lui Dumnezeu. Pe partea cealaltă este diavolul care îl aduce sămânța rea, care seamănă sămânța rea și sămânța cea rea sunt putea spune fiii diavolului. Și toate acestea sunt semănate într-un ogor și vedem că Domnul Iisus le spune, am putea spune îngerilor, nu smulgeți neghina, nu aruncați, lăsați să o crească împreună cu grâul. Și avem de învățat și din acest lucru că de multe ori poate noi am spune, Doamne, să elimin pe cei răi din viața noastră, să elimin pe cei răi de pe pământ sau să nu mai fie. Și cuvântul lui Dumnezeu spune că El lasă ploaia Lui și peste cei buni și peste cei răi. Vedem că greul și neghina cresc în același pământ, se hrănesc cu aceeași apă, am putea spune, adică au aceeași creștere. Soarele bate și peste greu și peste neghină și Domnul Iisus nu se grăbește să smulgă neghina, El o lasă să crească și lasă crească și grâul. Citind despre neghină am văzut că se aseamănă foarte mult cu grâul. Este foarte greu să-ți dai seama care este grâu și care este neghină până încep să dea roada, am putea spune, până să facă bobul, efectiv, de rodul. Și mă gândeam că să te uiți peste un câmp de grâu așa din depărtare, nu-ți dai seama că e grâu, că e neghină, că ce e în el, trebuie să te apropii de el ca să vezi. Și la fel mă gândesc că și în biserică sunt, și cred că de acesta a fost pus cuvântul acesta în cuvântul lui Dumnezeu, nu cred că a fost pus pentru cei poate din lume care poate nici nu înțeleg acest cuvânt. Eu cred că dacă noi suntem aici și învățăm din cuvântul acesta este pentru noi și cred că și în mijlocul nostru este neghină și cea mai mare atenție trebuie să o avem aici, să fim atenți, oare ce sunt eu, grâu sau neghină. S-ar putea să ne înșelăm de multe ori, cum am spus, grâul și neghina se aseamănă foarte mult. Și doar la sfârșitul, când dă rodul, am putea spune, atunci se vede diferența care este grâu și care este neghină. Și de multe ori, poate și eu, poate și voi, poate tu, oricare fi, tu te gândești, eu cred că sunt un creștin bun, dar
mai mult decât atât, Cuvântul lui Dumnezeu ne spune că se vede cine e greu și cine e ghină, sau cine e un fiu al lui Dumnezeu și cine e un fiu al celui rău, prin rodul lui. Acum, eu nu pot să văd rodul vostru fiecăruia, pastorul bisericii nu poate să vadă rodul vostru fiecăruia sau al meu, dar voi știți rodul vostru fiecare dintre voi și astfel puteți să vă verificați. Eu ce sunt? Sunt un greu, aduc rodul lui Dumnezeu, sunt neghină, aduc rodul celui rău. Și cred că Cuvântul lui Dumnezeu vrea să ne atragă această atenție, să fim atenți, pentru că, așa cum am spus, se aseamănă foarte mult aceste două spice, cum am putea să le numim, și doar la sfârșitul vieților, am putea spune, se vede rodul și ne dăm seama ce este, dacă este greu sau dacă este neghină. Ar vrea să vedem un pic diferența, pentru că sunt diferențe între greu și neghină și vedem că greul sunt fiii împărăției, cum spune versetul 38, și e asemănat Domnului Iisus. Neghina, de pe cealaltă parte, tot în versetul 38 ne spune că sunt fiii celui rău și e asemănat diavolul. Da? Ele se aseamănă, dar vedem că în spate, adică este o diferență între ele. Cel ce ne-a asemănat pe noi și putem spune pe fiii luminii este Domnul Iisus și este Tatăl luminii. Și dacă El a asemănat ceva bun, nu poate să iese ceva rău din noi. Dacă El a asemănat lumină, noi nu putem trăi în lumină sau să iese din noi ceva rău. Dacă noi ne credem copii al lui Dumnezeu și de cele mai multe ori poate facem lucrurile care nu-i plac lui Dumnezeu, am putea să ne numim fii al celui rău, dar nu putem să spunem dacă eu sunt în biserică doar, sunt Fiul lui Dumnezeu. Roada noastră spune ceea ce suntem. Deci să nu ne înșelăm singuri sau de cele mai multe ori credem că este de ajuns prezența noastră la biserică. Când am început să citesc cuvântul acesta și am citit de neghină, m-am gândit, cred că neghina nu face niciun fruct sau nu face niciun rod și crește doar așa în voia ei. Dar căutând despre neghină am văzut că ea face un fruct și face un fruct care este toxic dacă se mănâncă, este amărui la gust, dacă se amestecă împreună cu grâul, strică grâul și strică recolta. Este și negru la culoare, bobul este negru la culoare și vedem că Domnul Iisus nu degeaba a spus pilda aceasta și a pus neghina, poate să pună alt spic sau orice alt lucru, dar a pus neghina și am putea să o comparăm ca și creștini. Tu, ca și om, poate, dacă tu nu ești un fiu al lui Dumnezeu și ești un fiu al celui rău și faci roade care nu sunt bune, dai un gust amar, poate, părinților tăi, dai un gust amar lumii, strici, ești toxic, dar nu ești bun. Pe de cealaltă parte, dacă ne uităm, grâul aduce roade bune. Dacă stăm și ne gândim la câte lucruri este folosit grâul, nici n-am putea să le enumerăm câte se face pâine și tot ceea ce mâncăm noi, făinoase, este aproape făcut din grâu. Și de aceea mă gândeam că ca și tineri, ca și oameni în biserică, am putea să facem atâtea lucruri bune, atâtea roade am putea să aducem, nici nu am putea să le enumerăm, de la făcut bine la un coleg, de la făcut bine la părinții noștri. Aveți atâtea lucruri de făcut și putem să facem bine încât nici n-am putea să le enumerăm câte sunt de făcut bine. Cred că poți să faci mai mult bine decât rău, dar de cele mai multe ori noi alegem să rodul nostru îl dăm din ceea ce suntem. Nu putem să spunem că suntem copii al lui Dumnezeu și să dăm neghină, să dăm lucruri toxice. Citeam și spunea cineva, am găsit o frază și mi-a plăcut așa de mult și mi-aș dori să nu fie așa și spunea că paradoxul nu este că neghina seamănă foarte mult cu grâul, ci din contra, grâul a ajuns să semene leit cu neghina. Și este adevărat, de cele mai multe ori, poate ca și tineri, poate ca și oameni, am ajuns să ne asemănăm de cele mai multe ori, să ne asemănăm noi cu lumea și nu lumea să se asemene cu noi și de multe ori oamenii nu mai fac diferență care este creștin și care este necreștin. Noi nu mai facem diferență și nu este un lucru bun acesta, dar mulțumim Domnului pentru că El a lăsat cuvântul Lui, ne-a lăsat această pildă și cred că este un semnal de alarmă să ne dăm seama. Eu am
am intitulat acest mesaj în grânar sau în cuptor. Și Domnul Iisus a venit pentru noi, a venit să ne adune pe toți în grânarul Lui, cum spune în versetul 30. Smulgeți întâi neghina și legați-o în snopi, ca să o ardem, iar grâul strângeți-mi-l în grânarul meu. Și mă gândeam că noi de cele mai multe ori, Domnul Iisus a venit pentru roadă, nu a venit neapărat pentru ca spicul să arate frumos, El a venit ca să strângă la sfârșit roada bună, da? Și noi de cele mai multe ori, mă gândeam și la tineri, noi ne pregătim, aș putea spune mai mult așa, trupește, să arătăm bine, să fim frumoși, poate de multe ori să știm să spunem ceva bine, să cântăm o cântare frumos, dar Domnul Iisus a venit pentru rod, nu a venit pentru spic, pentru că spicul, dacă ne uităm, el va fi, dacă ne gândim așa lumește, el vine măcinat și rămâne doar grâul, roada rămâne. Și aș vrea să vă gândiți serios la lucrul acesta, pentru că ceea ce suntem noi astăzi, ceea ce este trupul nostru, nu va rămâne nimic din el și ceea ce va rămâne roada, adică ceea ce am făcut. Și cum spune aici în tot versetul 30, spune că neghina va fi aruncată în foc și greul va fi strâns în grânar. Și aș vrea să te gândești fiecare în dreptul tău, unde vrei să mergi, în grânar sau în cuptor? Cred că poate și cei mai tineri, nu știu dacă înțeleg în grânar ce înseamnă. Grânar în italiană înseamnă granaio și Dumnezeu spune că vrea să ne ducă în cer la El, dar nu grânarul îl asociază cu cerul, vrea să ne ducă în împărăția Lui și doar fiii împărăției vor merge în cer, da? Și fiii celui rău vor merge în cuptor și lucrul acesta ar trebui să ne dea de gândit, să ne facem o spălare de conștiință, sau cum să spun, să ne uităm la noi, în spate, la noi, înăuntru nostru, să vedem cum suntem. Vedem că vom ajunge sunt unii oameni care dau poate roada un pic mai repede, poate sunt unii oameni și Dumnezeu de aceea ne lasă, nu ne grăbește pe niciunul dintre noi, ne spune să aducem rod și așteaptă rod de la noi, dar nu-i treaba noastră să judecăm și cuvântul Lui Dumnezeu spune aici ca să nu smulgă încă neghina, încă să nu facă nimic, să mai aștepte. Și mă gândeam că Dumnezeu ne așteaptă pe mulți dintre noi. Eu pot să spun și personal, Dumnezeu, poate eu aveam câțiva ani, adică cunoșteam cuvântul lui Dumnezeu, dar nu m-am întors la Dumnezeu de prima oară când am auzit cuvântul lui Dumnezeu. Dar Dumnezeu de multe ori mi-a vorbit, m-a îngăduit, mi-a vorbit și cred că lucrul acesta pentru mine atunci a fost momentul meu, dar să nu ne grăbim să judecăm pe cei din jurul nostru. Dacă vedem pe cineva poate la 20 de ani, la 25, la 30, să încercăm ca să-i ajutăm, nu să-i judecăm, cum se spunea și la îndemn, nu să judecăm și să smulgem noi repede neghina. Să lăsăm să facă Dumnezeu lucrarea Lui și dacă noi putem să ajutăm la lucrarea lui Dumnezeu, să le facem și noi partea noastră, ca astfel cât mai mulți oameni să fie salvați. Dar nu este treaba noastră să smulgem noi ceea ce este rău sau să aruncăm afară pe cei răi. Cuvântul ne spune că țarina aceasta nu este biserica lui Dumnezeu. Poate mulți dintre noi ne gândim că da, în biserică este și oameni, sunt și oameni răi și oameni buni. Aici cuvântul lui Dumnezeu ne spune să nu-i smulgem, deci se poate și așa, nu. Țarina este lumea, da? În lumea în care trăim noi. Normal că dacă vedem ceva rău în biserică, nu putem să spunem, da, mergem înainte, chiar dacă este rău, nu este treaba noastră. Nu, dacă este ceva rău în biserică sau în familia noastră sau vedem în tinerii noștri ceva rău, putem să îndemnăm, să îndreptăm, dar așa cum am spus, dacă vedem pe cineva rău, nu este treaba noastră să îl doborâm, să-l smulgem, ci Dumnezeu ne cheamă ca să ridicăm. Aș vrea să ne gândim la lucrul acesta, să vedem practic cum am putea să-L slujim pe Dumnezeu. Avem atâtea lucruri în care am putea să slujim și mă gândeam la partea tânără că
Este adevărat, cum când se spune de multe ori, că când ajungi familist este mai greu să slujești pe Dumnezeu. Eu am crezut că nu e așa, am văzut că m-am înșelat și eu, pentru că spuneam tot trebuie să faci ceva, dar este mult mai greu să faci o slujbă sau să te dedici unei lucrări când ești căsătorit, când ai copii. Și acesta este momentul vostru, aș putea spune, încercați să slujiți pe Dumnezeu cât mai mult acum cât se poate, aduceți cât mai mult rod acum, pentru că după aia rodul vostru poate se împuținează sau este altfel, am putea spune, și va fi mult mai greu. Dar nu spun că nu se poate, se poate și în calitate de familist și în calitate de tată sau de mamă poți să slujești pe Dumnezeu și dorința mea pentru voi este și rugămintea mea și îndemnul meu pentru voi să slujiți pe Dumnezeu acum cât se poate. Sunt foarte multe lucruri în care puteți să slujiți și acum eu nu stau să vă le enumăr, dacă vreți vă dau 2-3 idei, este Asociația Betel care puteți să slujiți. Acum este mai greu pentru că suntem un fel închiși în casele noastre, dar avem oportunități, avem foarte multe lucruri în care am putea să slujim și cereți Domnului. Dacă nu știți cum să slujiți Domnului, cereți Domnului în rugăciune, apropiați-vă de El și Dumnezeu va lumina. Mulțumim Domnului pentru acest cuvânt. Mai departe o să-l las pe Adrian să continue el, să termine și să aducă câteva îndemnuri practice pentru acest cuvânt. Slăvit să fie Dumnezeu pentru toate. Amin.